Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tensiunile pe platourile de filmare ale serialului de succes cu Slatircoglu și Dogucan Ginger au ajuns săptămâna aceasta când au început să circule zvonuri despre o ceartă aprinsă între cei doi actori. Potrivit martorilor prezenți la filmare, atmosfera a devenit neobișnuit de tensionată după o scenă deosebit de intensă. Privirile evitate, tăcerile încărcate și o schimbare vizibilă a dinamicii obișnuite dintre protagoniști au dat alarma. Nimeni nu a vrut să vorbească despre subiect în mod direct, dar murmurul de pe coridoare a devenit mai puternic. Aparent, ceea ce a început ca o diferență profesională s-a transformat curând în ceva mult mai personal. Surse din echipa tehnică susțin că motivul conflictului a fost o furie geloasă a unuia dintre ei, motivată de apropierea celuilalt de un membru al personalului. Complicitatea dintre Slatircoglu și un tânăr asistent de regizor l-a făcut pe Dogucan să se simtă inconfortabil, despre care se spune că nu a putut să-și ascundă nemulțumirea în timpul unei pauze de filmare. Rapoartele indică faptul că a existat un comentariu sarcastic pe care Slatircoglu nu l-a lăsat, răspunzând ferm. Ceea ce a urmat a fost o discuție aprinsă, departe de camere, dar nu la îndemâna urechilor. Unii susțin că țipetele s-au auzit chiar și în camera de machiaj. Cunoscută pentru caracterul ei puternic și profesionalismul ei, Slatircoglu nu ar tolera niciun fel de atitudine posesivă. Cei care o cunosc bine spun că actrița nu își lasă de obicei viața personală să interfereze cu munca ei. Prin urmare, ceea ce s-a întâmplat ar fi reprezentat o lipsă de respect pe care nu intenționează să o renunțe. Deși nu a vorbit public, limbajul corpului său pe platourile de filmare de atunci vorbește despre distanță și răceală față de partenerul său. Au dispărut râsetele spontane și repetițiile comune. Acum, fiecare rămâne în spațiul său. Dogucan, la rândul său, ar fi prezentat, de asemenea, semne de disconfort. S-a văzut că este mai puțin comunicativ și mai absorbit în pauze. Unii membri ai echipei au comentat că actorului ar părea rău pentru reacția sa, dar prea mândru să facă primul pas către o împăcare. Tensiunea este în aer și, deși ambii continuă să-și interpreteze scenele impecabil, lipsa de armonie este palpabilă. S-a vorbit chiar de o posibilă intervenție a producției pentru a media între ele și a evita consecințele ulterioare. Echipa de conducere se află într-o poziție delicată. Pe de o parte, nu vor să se amestece în chestiuni personale, dar, pe de altă parte, știu că chimia dintre protagoniști este cheia succesului serialului. Repetițiile individuale au fost intensificate și programul filmărilor a fost reorganizat pentru a minimiza întâlnirile inutile. Cu toate acestea, situația rămâne fragilă. Dacă nu se găsește o soluție curând, unii se tem că conflictul ar putea afecta continuitatea proiectului. Zvonurile au ajuns rapid în presă, care au făcut ecou presupusei confruntări. Titluri precum Criza în paradis sau De la pasiune la război au inundat portalurile și rețelele sociale. Fanii dezbinați încearcă să-și apere favoriții, deși mulți le cer ambilor actori să-și rezolve diferențele cu maturitate. Pe rețelele de socializare, au izbucnit dezbateri aprinse despre dacă există sau nu o relație romantică între Slatircoglu și Dogucan și dacă aceasta a fost adevărata sursa conflictului. Dar niciunul dintre ei nu a făcut declarații, alimentează și mai mult misterul. Adevărul este că nu este prima dată când apar zvonuri de tensiune între protagoniștii unei telenovele. Conviețuirea zilnică împreună, ore lungi de filmare și presiunea de a menține imaginea publică perfectă pot fi o combinație explozivă. În acest caz, adăugarea de sentimente personale, neconfirmate, dar evidente pentru unii, face situația și mai complexă. Toți cei de pe platou merg cu prudență, evitând comentariile care ar putea reaprinde focul.
Este un joc de tăceri și priviri evitate, unde fiecare gest contează. Unii membri ai echipei au sugerat să organizeze o întâlnire informală în afara serviciului pentru a ușura starea de spirit. O cină de grup sau o ieșire recreativă ar putea fi scuza perfectă pentru a recâștiga complicitatea pierdută. Dar până acum nu a existat un consens sau un interes exprimat din partea celor implicați. Mândria, durerea și poate ceva mai profund par să stea în cale. Între timp, restul echipei încearcă să-și continue rutina, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Fanii serialului sunt atenți la fiecare detaliu, analizând interviurile anterioare, fotografiile de decor și orice interacțiuni dintre actori. Unii susțin că Slatircoglu a încetat să urmărească anumite profiluri legate de echipa de producție, ceea ce a fost interpretat ca un semnal unei despărțiri definitive. Alții, însă, preferă să creadă că totul face parte dintr-o strategie de a genera așteptări. Singurul lucru care este clar este că legătura dintre protagoniști a fost afectată, iar asta nu trece neobservată de nimeni. În ciuda conflictului, calitatea scenelor nu a scăzut, ceea ce demonstrează profesionalismul ambelor. Chiar și în mijlocul tensiunilor personale, Slatircoglu și Dogucan reușesc să transmită pasiunea și drama pe care personajele lor le cer. Dar cei care le cunosc bine spun că ceva s-a stricat. Naturalitatea nu mai este aceeași, iar energia de pe platou s-a schimbat. Tehnicienii și producătorii o simt, chiar dacă preferă să nu vorbească despre asta în fața actorilor. În timp ce mulți speră la o reconciliere, alții cred că relația nu va mai fi niciodată la fel. Rănile cauzate de neîncredere și gelozie lasă adesea cicatrici adânci. Slatircoglu, mereu fermă în convingerile sale, ar fi dispusă să meargă înainte, dar cu noi condiții. Iar Dogucan, conform zvonurilor, încearcă să facă un pas înapoi pentru a-și evalua emoțiile mai clar. În orice caz, timpul va determina cursul acestei povești. Deocamdată, filmările continuă, camerele sunt încă pornite, iar fanii așteaptă cu nerăbdare fiecare nou episod. Dar în culise se dă o bătălie mult mai intimă și mai complexă. Între ego.re.pi, sentimente conflictuale și greutatea faimei, doi actori se confruntă cu cea mai dificilă provocare. Lucrând împreună în timp ce încearcă să reconstruiască ceea ce a fost odată o conexiune puternică, poate chiar prea intensă pentru a rezista în lumina reflectoarelor. Pascali